Bună! Eu sunt Denisa Melinte și așa cum v-am spus și ieri, o să încerc să fiu online aproape zilnic cu informații noi pentru voi. Sper din suflet să vă și folosească, să vă fie de un real folos aceste informații. Mie cel puțin chiar îmi sunt de mare folos, motiv pentru care țin și să le transmit mai departe. Exact cum spuneam, sunt niște informații la general, care pot fi de folos oricui, nu numai celui care este în echipa mea sau în afacerea asta, nici de cum. Eu zic că pot fi de un real folos în absolut orice domeniu. Și dacă ieri am discutat puțin pe scurt despre unde anume găsești fericirea în momente de frică, de panică, cum sunt cele actuale prin care trecem, astăzi vreau să vorbesc despre un subiect mai delicat și totuși atât de întâmpinat, atât de frecvent întâmpinat, uh, intitulat Nu căuta scurtături, pentru că te vor duce sigur spre înfundături. Fie că îți dai tu seama sau nu, de fiecare dată când alegi calea ușoară sau scurtătura, te vei trezi că mai devreme sau mai târziu te-a dus clar spre o înfundătură și te vei simți foarte ghinionist și vei spune nimic nu merge sau nu merge cum vreau eu sau vai, dacă ai ști prin câte trec și cât de greu îmi este, atunci ar fi timpul să spui întrebarea oare de ce? Exact cum spune și Mihaela Gheorghe, nu există victime în univers. Ceea ce ai este ceea ce primești ca urmare a ceea ce faci, a ceea ce tu acționezi, a felului în care tu acționezi în viața de zi cu zi. Așadar, văd că există foarte multe persoane și foarte puține sunt cele care chiar urmează o cale adevărată și se pun în fața oamenilor ca niște adevărați profesioniști, iar majoritatea rămân la calea scurtă și, bineînțeles, culeg roadele, care sunt foarte sărăcăcioase. Chiar astăzi și cred că a fost așa, cum să zici că am atras cu gândul situația, deși n-aș fi vrut să o atrag, dar mă bucur totuși că s-a întâmplat pentru că pot să vă dau și un exemplu. Mă caută o persoană în privat, nu aveam, nu știu, la prieteni, nu știu de unde a apărut, mă caută și zice, hei, vreau să mă înscriu la tine, vreau să facem înscrierea. Zic, da, bun, facem înscrierea. Mi s-a părut așa un pic cam ciudat, vreau așa din start să mă înscriu la tine, nici cine sunt, nici ce-mi doresc. Zic, ok, i-am dat pașii pe care trebuie să-i facă pentru a face înscrierea și i-am spus, după înscriere îți plasezi comanda, vrei să-ți explic și cum să câștigi sau te interesează doar partea de produse? Zice, nu, pe mine mă interesează doar partea de beneficii, adică ceea ce câștig, fără să plasez vreo comandă și fără să fac nimic, doar să fac înscrierea. Și aici m-a pufnit râsul și zic, ia, uite exact despre ce vorbeam, despre ce urma să vorbesc astăzi, despre nu căuta scurtături, pentru că te vor duce spre înfundături, clar și sigur. Și mi-a fost așa milă de biata persoană, pentru că, vai, deci ce-și face omul cu mâna lui se numește lucru manual, clar. Și uite-te cum se îndreaptă spre o înfundătură și oricând va face așa, va avea aceleași roade. Deci fata asta căuta o scurtătură. Ea vroia doar să se înscrie și să culeagă cât mai multe roade. Și i-am spus, păi foarte bine, dar tu crezi că dacă tu ești un nume nou în sistemul nostru, MLM, că te cheamă pe tine cum te-o chema, te-ai înscris cu nume și CNP, ce crezi tu că vei primi în schimb? Adică atât de valoros este numele tău încât tu crezi că dacă ai trecut numele tău în sistem vei câștiga ceva wow? Păi nu, zice ea. Deci credeți-mă, m-a povnit râsul, chiar m-a amuzat și am zis o zi frumoasă pentru că este clar genul de persoană care nu înțelege unde duce scurtătura și nu va avea niciodată prea multe de câștigat în viață. În schimb, îi apreciez pe cei care aleg calea lungă,
cum este, de exemplu, Mihaela Gheorghe, cum este Diamantul, Gabriela Simona, cum sunt atâția care acționează zi de zi și nu se dau în lături de la a explica, de la a face tot ceea ce trebuie făcut pentru ca lucrurile să meargă bine și consecința este firească, automat că le merge super bine, automat că sunt diamanți, automat că formează alți diamanți, pentru că nu se dau înlături de la nimic. Ele nu vor scurtături. Genul acesta de persoană îmi doresc să fiu, eu zic că în direcția asta merg și eu zic că primul pas pentru a ajunge undeva este să stabilești clar unde anume vrei să ajungi. Foarte simplu, dacă vrei să ajungi la Constanța, trebuie să știi că vrei să ajungi la Constanța. Dacă nu știi că vrei să ajungi la Constanța, mă întreb oare cum vei ajunge. Mă refer acum la partea de obiective, pentru că atunci când alegi calea lungă, pornești cu un prim pas. Iar acel prim pas este întotdeauna notarea obiectivelor. Pune pe hârtie visul tău sau visurile tale și tot universul va conlucra la îndeplinirea lor atâta timp cât tu le-ai pus pe hârtie și le ții undeva la vedere, undeva unde să le poți vedea și să-ți amintești că tu ai niște obiective și niște visuri. Și vei rămâne uimit cum zi de zi mergi pe calea cea lungă până când ajungi acolo unde îți dorești. De exemplu, pentru că spunea un mentor de-al nostru, nimeni nu ar trebui să mai facă video live-uri și să dea sfaturi până nu le face el. Deci degeaba spui tu altora nu face sau fă asta sau sfatul meu pentru voi este că timp tu nu ai făcut acel lucru. Așa că eu chiar de la începutul anului 2020, când vă spuneam că am avut acea senzație familiară că viața începe din nou, chiar atunci mi-am scris și obiectivele și știu exact unde vreau să ajung. Nu știu dacă puteți să le vedeți, aici sunt scrise. Pentru cei care doresc, pot să le detaliez un pic. Pentru cei din echipa mea, pot să discut cu voi și să vedem care sunt obiectivele voastre și chiar m-aș bucura să discut cu cât mai mulți și cât mai mulți să aibă obiectivele așa trecute, panoul obiectivelor făcut, pentru că odată ce îl face și îl are acolo în fața ochilor, cu siguranță va vedea cum zi de zi foarte multe lucruri și situații benefice se vor întâmpla. Pentru cei care nu știu exact ce vor să facă sau unde vor să ajungă, vestea proastă e că nu o să ajungă și că vor fi ca un fulg dus așa în bătaia vântului, de colo-colo, de colo-colo. Așa că sfatul meu pentru voi este să căutați acea cale care vă reprezintă, cu siguranță va fi tot o cale lungă, să vă înarmați cu răbdare și să urmați procesul de învățare, zi de zi. Să nu căutați scurtături, pentru că nu există scurtături în succes. Dacă ți-a fost de folos și dacă tu crezi că mai pot fi de folos și cu alte informații, cu mare drag te pot ajuta, mă poți contacta în privat, îmi poți lăsa un comentariu și vom discuta, vom vedea care sunt obiectivele tale, indiferent că ești într-un MLM sau că nu ești într-un MLM, dacă eu pot să stau la dispoziție cu un sfat, cu mare drag o voi face. Până data viitoare, vă doresc să rămâneți sănătoși și bucuroși și să trecem cu bine peste toate. Ceau!